Na. Ia degetul de la care. Hai încoa la mamaia și prinde găina, mamaie, prinde găina. Hai, prinde-o pe aia de acolo. Și dă-o la mamaie. Hai la găini. Mă, hai la găini. Hai la găini. Hai acum. Ia uite, prinde-le, mamaie, prinde-le, prinde-le. Prinde-le, du-te la ele, du-te și prinde-le. Prinde-le, mamaie, prinde-le. Așa, mamaie. Așa, prinde-le. Prinde găina, mă, nu cotiețul. Prinde găina, ia uite-o. Dă să o prinde-o, dă să o prinde-o pe găină. Dă să o prinde. Hai. Hai, mamaie, la găini. Ia uite. Du-te la găini, du-te. Du-te. Hai, du-te și le prinde, du-te, hai. Hai să le prindem. Hai amândoi să le prindem, hai. Hai să le prindem. Așa, mamaie, du-te repede, repede să prinde-o, mamaie, prinde-o, mă. Așa, prinde găina. Hai. Da. Da, du-te. Du-te, mamaia, du-te. Du-te. Du-te la mamaia acolo, du-te la bunica. Du-te la bunica, ia uite bunica, a? Ia uite. Fă și tu pipi, pipi, pipi. Ia dă-i-o băiatule, ia să vedem ce-i face. Hai, ține în brațe. Na. Ai văzut puiul? Na, ia în brațe. Ține în brațe, na, hai. Nu? Găina, ni. Na, prinde-o. Pe ce vede? Văzut? Ține în brațe. Ia în brațe, ia în brațe. Uite? Puiul, ni. Uite, strigă buna, nici strigă buna, nici strigă buna, ni, mă. David, ce strigă buna, ni. David, prinde găina. Ia găina în brațe. Ia uite. Ia în brațe. Ia uite. Ia fă așa. Fă baiu. Ia. Că se ce merge. Na. Să văd. Ce faină. Găina. Ia uite mamaia așa. Baiu. Ia fă și tu. Fă și tu așa. Hai, mama. Vezi câine, ții băiat acolo. Hai pune mama, mâna, ni. Ții ba câine, ia ce de acolo, rastii. Și acolo, mai este una, na. Ții ba de acolo. Ai văzut? Cum fug găinile. Ai văzut? Cum se duc. Găinile. Na, se duc, cățelul. Ia. Hai. Da, dă-i acolo, nu știu ce-am. Hai că a fugit ea după greu. Nu-i voi acolo.